Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face un tiramisu de post vegan și mai dietetic, care nu conține zahăr. Este o rețetă foarte simplă, ușor de făcut, din doar 4 ingrediente de bază. Lista acestor ingrediente o veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe. Și bineînțeles le voi aminti și pe parcursul acestui video. Pentru această rețetă eu am folosit 200 de ml de frișcă vegetală fără grăsimi hidrogenate, pe care o puteți înlocui cu o cremă de cocos partea tare, și 200 de grame de iaurt vegetal din acesta mai gros, un iaurt grecesc, dar vegan. O să vă las sus în dreapta și în descriere câteva rețete de iaurt făcut în casă. Am amestecat aceste două ingrediente și apoi le-am mixat cu un mixer câteva minute. Am pregătit două pungi din acestea de unică folosință care se folosesc în bucătărie. În una din ele am pus o cană de fulgi de ovăz pe care am lăsat-o câteva ore în 2 căni de lapte fierbinte, bineînțeles tot lapte vegetal, deci am folosit 2 căni de lapte vegetal și o cană de fulgi de ovăz și adăugați un îndulcitor după gust. Bineînțeles am lăsat această compoziție la răcit și acum am pus-o în acest poș. Am tăiat capătul, vârful pungii cu un foarfec de bucătărie și apoi am început să pun în pahare. Acum puneți această compoziție în pahare mai mici sau mai mari, puteți să faceți mai multe porții. Eu am făcut 2 porții mai mari în pahare din acestea de 300 de mililitri și un pahar mai micuț de 150 sau 200 de mililitri, dar puteți să faceți, așa cum am spus, porții mai mici. Deci am pus prima dată un strat din compoziția cu ovăz și lapte vegetal. Într-o altă pungă am pus frișca cu iaurtul pe care le-am mixat câteva minute și la fel am tăiat vârful acestei pungi și apoi am pus în pahare stratul al doilea. În acest iaurt cu frișcă vegetală puteți adăuga la fel puțin îndulcitor. Eu în ovăzul cu lapte am adăugat câteva picături de stevia lichidă, aproximativ 20 de picături, dar fiecare poate adăuga îndulcitorul preferat în cantitatea pe care o dorește, după gustul fiecăruia. Aici am ciocolată rasă, am folosit eu, o ciocolată vegană fără zahăr, pe care am dat-o pe răzătoare, prezătoarea cu ochiuri mici, dar puteți folosi cacao sau carob în locul acestei ciocolate. Eu am folosit aproximativ 40 de grame de ciocolată rasă, dar puteți folosi maxim 20 de grame de cacao, pentru că este mai amăruie și nu trebuie să folosiți foarte multă. Am pus primul strat, am pus ciocolată și apoi am continuat cu încă 2 straturi de budincă din aceasta de ovăz, să zic așa, și 2 straturi de frișcă faceți din această compoziție câte porții doriți. Să știți că este un tiramisu altfel, nu este tiramisu clasic și nu este foarte dulce, dar dumneavoastră puteți să-l faceți după gust.
adică să adăugați mai mult sau mai puțin îndulcitor. La mine nu a fost foarte dulce, dar mie îmi place așa să nu fie foarte dulce. Deci continuăm și ultimul strat va fi de frișcă cu iaurt. Dacă doriți, puteți pune și pe ultimul strat ciocolată. Eu nu am mai pus pentru că am dorit deasupra să ornez cu fistic tocat grosier și cu cireșe confiate. Pentru că mi-a mai rămas puțină compoziție, am pus și într-un pahar mai micuț, așa cum v-am spus, deci 2 pahare mari și unul mai mic mi-au rezultat din această compoziție. Când am terminat toată compoziția de budincă, să zic așa, din fulgi de ovăz și de frișcă, am decorat cu fistic tocat grosier, cu cireșe confiate, dar fiecare poate decora cu orice îi place, pentru că gusturile sunt diferite, nu putem să avem toți aceleași gusturi. De aceea vă recomand să faceți, să personalizați acest tiramisu și să-l faceți după gustul dumneavoastră. Să știți că este cremos, deci are o textură cremoasă, nu este foarte dur, ca cel clasic, dar, zic eu, este delicios și ne poate satisface pofta de dulce. Ce vă recomand? Încercați să consumați preparate dulci doar o dată pe săptămână și încercați să le consumați la mese separate, nu la aceeași masă cu alimentele sărate. Eu vă doresc poftă bună!